Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Halil Ibrahim, unul dintre cele mai proeminente nume din showbizul turc, și-a rupt tăcerea obișnuită cu o mărturisire care i-a lăsat profund emoționați pe fanii săi și industria în general. Cunoscut pentru carisma sa de pe ecran, stilul său rezervat și talentul său cu mai multe fațete, Halil Ibrahim a ales un moment neașteptat pentru a împărtăși o reflecție personală care nu numai că a arătat latura sa cea mai umană, dar a dezvăluit și o povară emoțională pe care a purtat-o cu el de ani de zile. Această declarație, făcută într-o întâlnire intimă cu mass media, a stârnit un val de comentarii și reacții pe rețelele de socializare, deschizând o nouă fereastră în viața interioară a unui om care, până acum, își ținuse cele mai profunde sentimente departe de lumina reflectoarelor public. Totul a început când Halil Ibrahim a fost invitat să participe la un eveniment caritabil organizat la Istanbul, unde mai multe personalități marcante din lumea artei și culturii s-au adunat pentru a strânge fonduri pentru o cauză nobilă. În cursul serii, în timp ce vorbea cu jurnaliștii, a fost întrebat despre cariera sa, proiectele sale de viitor și despre filozofia sa de viață. Deși inițial a răspuns cu eleganța și tonul său diplomatic, a fost o întrebare aparent inocentă despre modul în care gestionează regretele care a declanșat un răspuns neașteptat. După o lungă pauză, Halil Ibrahim a vorbit în cele din urmă cu cuvintele sale încărcate cu o onestitate sfâșietoare. Nu mă voi ierta niciodată că nu știu cum să acționez atunci când cineva apropiat mi-a avut cea mai mare nevoie. Camera tăcu în timp ce Halil Ibrahim continuă, cu vocea tremurând ușor. Deși a evitat să intre în detalii concrete, cuvintele sale sugerau că se referă la un moment critic din viața personală, situație care l-a marcat profund și care, prin propria recunoaștere, rămâne o sursă de remușcări și de autoevaluare constantă. Uneori credem că avem tot timpul din lume să spunem ceea ce simțim sau să acționăm, dar adevărul este că nu avem. Sunt momente care trec și nu se mai întorc, iar dacă nu suntem pregătiți să le facem față, putem pierde ceva irecuperabil. Asta mi s-a întâmplat. Acel sentiment de pierdere și neputință este încă cu mine. Speculațiile despre cine sau la ce se referea Halil Ibrahim au început rapid să inunde rețelele sociale și mass media. Unii fani au sugerat că cuvintele ei s-ar putea referi la o etapă incipientă a carierei ei, când încă se lupta să-și facă un nume și poate că a ratat oportunități importante din cauza lipsei de experiență sau a fricii de eșec. Alții, însă, au interpretat declarația sa ca o referire la o chestiune mai personală, poate legată de o relație pe care nu a putut-o salva sau de o legătură de familie care a fost ruptă în circumstanțe dificile. Printre cele mai populare teorii se numără și posibilitatea ca Halil Ibrahim să fi vorbit despre relația sa cu colegul său de vedetă Slatir Koglu, cu care a împărtășit o chimie incontestabilă atât pe ecran, cât și în afara acestuia. Deși ambii și-au menținut legătura strict profesională, zvonurile despre o legătură mai profundă între ei au persistat de ani de zile. Pentru mine, cuvintele lui Halil Ibrahim ar putea fi o aluzie voalată la un moment de tensiune sau dezacord între ei, lucru pe care acum le regretă profund. Desigur, aceasta nu este prima dată când Halil Ibrahim reflectă la provocările vieții și la lecțiile învățate. În interviurile anterioare, ai vorbit despre valoarea autenticității, importanța de a rămâne fidel cu tine însuți și nevoia de a găsi un echilibru între viața publică și cea privată. Cu toate acestea, aceasta este prima dată când abordează în mod direct o astfel de problemă personală și emoțională, ceea ce i-a determinat pe mulți să-și reevalueze percepția despre el ca personaj public.
În zilele care au urmat declarației sale, Halil Ibrahim a primit o revărsare de sprijin din partea adepților săi, care și-au lăudat curajul de a împărtăși o parte atât de vulnerabilă a lui. Mesaje de încurajare i-au inundat conturile de pe rețelele de socializare, iar hashtagul Halil Ibrahim Ceyhan Confesion a început să fie popular pe Twitter în câteva ore. Fanii au evidențiat că acest gest de sinceritate nu numai că îl umanizează și mai mult, ci demonstrează și profunzimea caracterului său și angajamentul față de adevăr, chiar și atunci când este greu de înfruntat. Pe de altă parte, unii critici au pus la îndoială decizia lui Halil Ibrahim de a păstra secrete detaliile a ceea ce s-a întâmplat cu adevărat, argumentând că, lăsând mărturisirea lui deschisă interpretării, nu face decât să alimenteze speculații și un interes morbid, decât să ofere o lecție concretă. Cu toate acestea, pentru cei care îl cunosc pe Halil Ibrahim și abordarea lui față de viață, această ambiguitate face parte din esența lui. Așa cum a spus el însuși de mai multe ori, sunt lucruri care ar fi mai bine lăsate în mister, pentru că uneori ceea ce contează nu este detaliul, ci ceea ce învățăm din experiență. Dincolo de reacțiile imediate, mărturisirea lui Halil Ibrahim a reaprins și interesul pentru munca sa și modul în care viața personală ar putea influența proiectele sale viitoare. Cunoscut pentru capacitatea sa de a transmite emoții complexe prin personajele sale, mulți se întreabă dacă această experiență de viață, cu toată durerea și regretul ei, ar putea inspira un rol și mai profund și mai semnificativ în viitor. Unii chiar speculează că Halil Ibrahim s-ar putea gândi să exploreze noi formate artistice, cum ar fi muzica sau scrisul, pentru a canaliza aceste sentimente într-un mod creativ și catartic. Între timp, Halil Ibrahim rămâne concentrat pe munca sa și pe angajamentul său față de cauze caritabile, dând clar că, deși trecutul va fi mereu cu el, nu va permite ca acesta să-l definească. Singurul lucru pe care îl putem face cu greșeli este să învățăm din ele și să mergem mai departe, a spus el la încheierea conversației cu jurnaliștii. Nu putem schimba ceea ce s-a întâmplat deja, dar putem decide cum să trăim cu asta și cum să ne asigurăm că nu mai facem aceleași greșeli. În cele din urmă, această mărturisire nu numai că aruncă lumina asupra unei laturi mai intime a lui Halil Ibrahim, dar ridică și întrebări importante despre cum ne confruntăm cu propriile greșeli și ce înseamnă cu adevărat iertarea, atât față de ceilalți, cât și față de noi înșine. Pentru adepții săi, acesta este o reamintire că chiar și cei care par să aibă totul sub control sunt, la inimă, oameni, cu lupte interne și cicatrici care îi fac cine sunt. Și pentru Halil Ibrahim, poate fi o modalitate de a se elibera, de a face un pas mai aproape de pace cu sine și de a dovedi, încă o dată, că adevărata putere stă în vulnerabilitate. Pascali